Da ce? Hai, aș ia pe poza. Nu fac, eu registrez. Cipri! Hai cușbă, hai. Nu mă, lasă că vă dau eu. Hai cușbă. Ia să vedem pe Iancuța. Ce e Iancuța? Comentezi? Vrei să pleci? Nu ești învățat așa? Hai, du-ce! Hai, da, care ce! Bagă-ți mă văticul ăla jos. Da, bă, că încep... Știu, bă, că intră în om acolo. Ți frigui? Stați acolo că înghețați-i! Și ce dacă... Na, mai înregistrează, ține așa. Ține așa, da? Așa, da! Mă vezi? Da! Da, aici, Nu, aia! Boace, ha? Ileana! Nu știi? Hai, Ileana! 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 Bă, nu! Nu mă dau, că mi-e frică, mă duc dragă, mă duc pe scartul. Dă-i Ana, dă-i așa, Ana, nu lăsa pe Cipri! Hai, iubito, hai la țuci. Hai, du-te la tuși, haide! Te iubești de duci pe tine. Nu băga mâna în zăpadă! Hai, du-te la Cipri să te filmezi, du-te la Cipri! Nu-ți faci, dar nu-ți faci. Ia. Iuliana! Spune-ne cât acolo are pe video. Ba da, trebuie în față, că bun. Mai, dă-te un pic de acolo, să-i văd pe ei, dă-te! Cipri, hai ține pe ea un pic încoace, că tare frig la ea ca să filmez eu. Deci eu nu pot să mă uit. Dă aici. Filmează tu, un aveți frumos. Ce frig, mami? Vrei să dea și tu cu Sania? Dacă mergi mai acasă, că te trage numai cu Sania. Hai, da, frigăi. Bă, mai stăm? Poți să stai Da! Mă, e foarte frig. Hai, Ana, să ne dăm. Nu nimeni. Hai, dă un pic mie cu fetița să mă dau pe aici așa. Du-i, Dar du-i. până acolo jos, o să pic mică. Hai, lasă eu ca haine șaptelor. Giu. Te-ai făcut ca Moș Crăciun alb peste tot aici. Zice că și acolo e zăpadă atâta, mă. Ha? Dar nu e acolo, atâta e zăpadă, pe Lăbreș. Fibiș nu ninge deloc. Nu? Acum am vorbit. La noi la Fibiș nu ninge. Pula. Nu-i zăpadă nimic. Tu ești zăpadă, ci că nu ninge. Am zis că aici ninge de... Nu avem semnal. Pe de unde semnal? Când ajungem în oraș, nu? Așa-i? Dar răcă. Aici e zăpadă, mă. Ce fain. Unde mai este așa? Ai, ce fain să fie. Cipri, hai cu mine. Nu mă dau eu. Nu mă dau, mă. Eu nu mă dau cu sale. Hai, fugi. Nu mă împingi. Păi de ce nu merge? Acolo nu merge nimeni. Păi de ce? Să care, bă. Să cară? Bă! Dar acolo unde e fântâna, unde se ia, de mădoliți aici. Ai, să... Hai pe culmele. Unde? Unde? Da. Acolo sus la școală, unde? Mergi cu mine, că te arăt. Da. Hai, bă. Iară noroc, așa că să dăm mereu pe Sania, așa că să vină înapoi, tot pe Sania. Munții, ia uite încolo, munții, Cipri. Filmează cășile încolo. Ce să filmez, că am înghețat de la mâini.
Da prașia. Dacă da, să trag și eu la video. Tu, că eu Hai să ne dăm noi doi jos. Hai. Hai și prin noi doi. nu mă duc, du-te mă, Aici, Hani. Ceau, lezbaule, să dă pe picioare, Ileana cu Sania. Ileana, ai grijă! Hani! Duce-le aici. Uite, un pe gardul ia. Iau, ce frumos e. Hai, bă! Linge să pasă, de data asta mă dau cu aia la... Hai, Ciplin, dă-mi eu pe tine, vrei? Hai, Ciplin, hai! Hai! Hai, du-te în spate! Hai! Du-te în spate! Hai! mă duc dracu, tot. Hai, da! Că pun și frână! Nu așa, nu întorce așa, că nu se dă bine, mă. Hai, nu vă prosti din așa. Gata? Încet. Hai, mă, dați-vă, mă, dacă, mă! Bă, dar nu tare! Împinge pe așa! Aștept, hai Anca cu mine, haide! Ia, uite tu și ne filmează pe amândouă. Uite că ne dă pe amândouă. Woohoo! Uite, haide! Haide! Stai acolo, ce-i să o Woohoo! Ileana cu culgherița! În serie, hace. Și ăsta e Hani, care îngheață de frig, el e tot înghețat, hace la el, hace. Așa, pă meu. Uite și, cum trăpără el, copilul meu, e pe baș. Liviu și Dana. Au, și rușine din partea ta. Și rușine din partea ta. Pe baș, cum îngheța mâinile, să și tu, copile. Da, ia uite ce la Hai să mine. mergem. Uite ce la mine, Hani, brăzi. eu sunt de la Pugina, eu sunt păcineanță. Ești? Doamne. Mai Pugina la picioare. Mor. Uite, filmează așa picioarele mele, înăpinși. Ia uite așa. La caldarăm. Haide să mergem, tata dragoste, pe frig, haide. Hai.